Bună, dragi prieteni! Și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca un joc de pe Roblox. E puțin mai horror. Puțin. Cred că mai mult de puțin. E cu Scary Shawarma. Cred că știți. Că am mai văzut că au mai făcut pe YouTube. E plin, la mine e plin TikTok-ul de acest joc și am zis să-l încerc și eu. Așa. Sunt aici și cu frățiorul meu. Bună, prieteni! Așa, am zis ca să filmez în doi, nu numai eu singură. Și înainte de a începe acest joc, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share și un comentariu. Mă scuzați. Aici, așa. Așa, începem. Off. Să așteptăm să se încarce. Și că se încarcă numai bine, puteți dați un like și un subscribe. Așa. Din câte am înțeles, trebuie să servim shawarma la diferiți oameni. Oh, ce m-am speriat, Doamne! Hai și noi să trecem aici petreceri ca toți oamenii. Eu m-am mai jucat azi numai 2 zile să văd puțin cum îi. Și nu știu dacă mi l-a pus sau habar n-am. Oh! Ia să vedem cum e pe aici. Deci asta e intrarea. Și așa se prezintă acest shawarma. Acest chioșc. Ok, trebuie să ne arată aici. Aha. Pe zi, opa! Ce-i cu asta? Ok. Nu avem muzică, că nu vreau muzică. Să închidem ușița, că e periculos. Ce e asta? Ia să vedem. Opa, cameră, uite-ne și pe noi aici. Ce în spate? Opa. Nu-i nimic, e tot ok? Ia să vedem. Ia că avem și un televizor, putem să jos? Ia. Nu putem. Hai, dar nu ne vine nimeni? Lumina e aprinsă? E aprinsă, cred că, nu știu. N-ai aprinsă? Nu ne vine nimeni? Opa! Ce-i mă cu ăsta? Hai că parci normal ăsta, ia. Bună ziua! Așa, doriți o shawarma? Ok. Avem aici, avem sosuri, ia. Avem salată, sos și cărniță, cred că e. Aha, trebuie să luăm unul din asta. L-a luat la fratele meu. Ia să vedem cum face aici, ia. Așa, a pus sos, acum ce pune? Asta e din aia, cheese, care am uitat cum se spune, brânză. Salată, cărniță, acum o rolează. Ia, opa. Perfect. Aha. Opa. Nu vreau să-i dau lui. Ne spune să-i dăm, dar nu vreau să-i dau. Pentru că nu am 1000, am decât 900. Deci, băi. Pa. Mă lași pe mine să fac următoarea shawarma, da? Așa. Ia să vedem. De ce e de acolo? E aici ceva. Aici. E o mâță, câine. Du-te așa. Hai să așteptăm pe altcineva. Dar nu putem sări. Opa! Ia că face un pic la stânga, virează. Pa, o shawarma, așa, o fac eu. Opa, dar e insignă pe tine, ia vino în fața mea. Ia. Pa, e 150. Așa, o fac eu. Și o punem aici. Sos, care-i sosul? Care-i ăsta? Și punem pe
lipie, punem cheese. Opa, salată. Și cărniță. O rolăm acum. Rulăm. Așa, gata. Opa! A, da, spune că e foarte foame. Hai, băi, gata, pleacă, las următorul. Opa, trebuie să servim 14 clienți. Oho, mulți. Pa, nenea. Da. Dar ce fel suntem îmbrăcați? Pa, ce-i pe jos pe aici? Ce mă, de capul meu, ce-i cu asta? Nu închide, alo! Nu era monstru. Băi, uite o mașină. Așa, facem șaurmica. Dă-te așa. Da, stai că poți să pe tine, nu-i problemă. Băi, totul normal cu tine, da? Așa. Salata. Ce-i asta? Cărnița, da. Dar se duce cărnița, celelalte nu se duc, cărnița se duce. Oare trebuie să punem de acolo? Băi, nene, băi, alo! Fratele meu îmi spune că e monstru, dar n-am ascultat. Băi, de ce era mă cu aia? Băi, spune și tu ceva? Ia, din ce parte să vin acum? Ce-i mă aici? Mă, nene! Ia, băi, vino cu aia! Aici, la frigider! Bă, dar ce-i asta? Aolo, băi! Băi, hai să servim, doamna! Așa, hai fă tu șaurma, că dă-ți mai puțin pe cameră, ia să vedem. Așa. Oh my god! Dar de ce se vede așa? Nu trebuia să vadă om cum ne vedem noi aici? Se vede schelet? Oh my god! Da. Dar pare... am zis că e normală, mă, dar nu e anormală. Ok, să dăm asta. Mai vrea una? Păi ce face? Așa, ce trebuie, așa. Mai vrea una? Că nu prea am citit. Pa! Poftă bună! Ce mă cu ăla? Băi, uite, e acolo, trece al piton, ce treci tu pe acolo? Te calc cu mașină, doamne, iartă-mă. E aici fel merge, în figur tot merge. Hei, așa, opa. Băi, vezi, băi, să nu caz pe aici. Opa, dă-o leacu cu spatele, da, nu-i nimic. Opa, hai că o fac eu sau o faci tu? O fac eu? Bine. Punem sosul. Cheese. Da, am înțeles, totul bine, e așa, vezi, nu cazi pe aici sau, doamne, iartă-mă, vomiți. Carne, nu mai avem carne. Păi ce, trebuie să o punem, dar noi n-o pornit. Așa, trebuie aici, într-un fel, să tăiem cărniță de pe asta. Haide. Bun, gata. Gata, băi, liniștește, omule. Așa, gata. Ți-am făcut, dragă. Hai, pa. Hai, gata. Ia ce fel merge, domnie.
Mai avem 13 clienți. Da, de ce? Ce e negru? Băi! Băi, nene! Ia ce dans! M-am speriat. Ia, că ne vine cineva de pe stradă. Mașină. Poate nu pare că m-am speriat, dar chiar m-am speriat. Nu vreau să țip, să urlu, că mă aud părinții și... Ia ce fel merge ăsta. Nu ieși, mai stai. Păi mă întreabă. Da, să ce cu asta, n-am trebuit să... Ok. Fratele meu cred că trebuie să iese, că... Nu știu ce are la telefon, ceva. Sosul. Cheese-ul. Cheese, doamne. Așa. Doamne! Salata. M-am speriat de tine, nu era altcineva, m-am speriat de tine. Cine dansează? Nu, ăsta din fața noastră. Băi, nene, dar asta crește sau ce face? Ia-te gura, ochii, da, ok. Gata, mai vrea ceva, mă, ăsta. Mă, ce mă cu ăsta? Eu ies. Lui fratele meu e frică, ieși dacă vrei, nu-i problemă. Doamne, m-a lăsat singur aici, doamne. Dar fratele meu a ieșit că e mai mică în mine și e cam frică. Bună ziua! Ce față ai în tine? Oh, mă scuzați. Mă lasă ce faci aici? Cu mâna pe frigider, măi, băiatule. Need to make food before I get home. Ok. Vreau și un suculeț. O să-i dăm și un suculeț. Așa, total 200. Gata, facem. Luăm asta. Facem sosul. Așa. Salata. Cărnița. Rolăm. Stai că mai trebuia sucul. De ce nu ne ajută să ne dă sucul, știi, din... Poftim, dragă. Așa, să-ți fie de bine, pa. Ia, depinde ce parte nu mai vine acum. Avem radio. Dar nu vreau să-l pornim. Opa. E pe aici. Da, nu mai vine nimeni, nu mai văd cum mai dansează. Ia să dăm și noi pe cameră. E tot ok în spate. Ia să dăm. Tot ok și în spate. Aș vrea cam să ies aici, dar nu prea am curaj, nu știu cum să vă zic. Opa, asta a mai crescut! Dar de unde vine? Din pământ? Opa, da, o șaurma. Ok. Bă, dacă tu ai așa crești, fă tu șaurma, băi, băiatule. Opa, mușca din cap. Măi, dar ce figură în el. Așa. Punem aici. Adăugăm sos. Nu mai dansează din el, nu mai facem aici... Să ieși o data viitoare să facem un vals aici. Salata. Carnea. Opa, s-a dus cărnița. După ce îi dăm lui ăsta șaurma, facem carnea. Gata, hai, pa. Mai crești, bă, mi cam frică să mă duc la el. Alo! Cam am răcit, mă lasă puțin glasul, dar pentru videoclip e ok. Băi, dar asta mai plec nici eu. Nu, că n-am să zau.
Hai gata că n-am, măi. Și zic chiar dacă aveam, nu suntem. Așa. Stai ce, poate trebuie să închidem vreodată ăsta. Chiar nu știu, nici nu știu. Închidem vreodată ăsta, dacă ne vine cineva mai obraznic, așa de fel. Cred că ne vine, din 14 clienți, ne-au venit numai 2 anormali, oare? Așa ți referi aici? Cred că. Totuși ne-au venit mai mult. Și trebuia să avem mai mulți. Gen acolo mai scăzut. Ați înțeles voi. Bună seara! Opa, extra. Ok, hai să luăm, băi, asta ce face? Crescut. Sosul. Așa. Punem salata. Nu știu, parcă e așa pașnic acest până acum. E cam așa, e ok. Nu chiar așa de speriat. Și cum stau eu așa și fac șaurma și când mă ridic așa să fie cineva așa de groază. Bu. Și apam. Doamne ferește, m-am speriat. Băi, omule, alo! Doamne, stau cu asta aici în șaurmerie, ce facem aici? Ieși afară. Să deschid ușa, poate... Să ieșim vreodată afară și nu găsim... Opa, bună seara! Oh, hai, un shawarma, please. Ok. E 150, dragă. Amazing, ouliu. Așa. Tu nu vrei să mă ajuți, nene? Ok. Oare de câte ori ne vine un om mai ciudat așa să ne comandă o shawarma ăla crește? Chiar nu știu, mi cam puțin frică. Sper că vouă nu. Sper că voi sunteți mai curajoși ca mine. Ok. Parcă mai crescut puțin, nu? Cred că am să mă uit în spate. Chiar deloc nu mă uit, da. Ok. Da. Ce se întâmplă? De ce e așa liniște? Nu mai vine... Oh, bonjour. Opa, vezi, sunt tirup, domnul. Nu vorbește românește. Stăm aici să închidem asta dacă e ceva normal. Păi, nu știu, închid, mă uit pe cameră, Nu pleca nenea. Please, hai mă, suntem copii curajoși. Așa mă știam, curajoasă. Nenea, ușa e deschisă, dacă e ceva... Băi, alo? Unde te-ai dus, măi? Așa, tu ce faci mai aici? Bine, bravo. Hai că ăla vine încrezător, o ce mergi sari în el. Bravo. Așa vă vreau. Mă scuzați. Da, nici nu-ți spuneam ce apă, stai cu minte. Așa, facem aici. Luăm shawarma. Ce aia? Ce sunt astea? Oh my god. Sosul. Parcă s-ar mișca. Aoleu! Rolăm. Am uitat să mai vorbesc, domne. Așa. Pa. Eu că eu cresc mai mare. Uite. Uite, ține de carne, băi, omule, vezi că eu dau aici la oameni, dau cu... Pe jos, mă uit, opa, am crescut de tot.
Aoleu! Ce e aici? Ce trebuie să fac? Gata, n-am terminat? Oh, ce rău. Așa, prieteni, mi se pare că am pierdut, nu știu, cred că nu trebuie să ne ducem în fața la ăla sau chiar nu știu. O să mai facem și partea a doua, într-un fel, încercăm să terminăm tot jocul, pentru că am văzut pe TikTok că poți să și-l termini. Chiar vreau să-l terminăm, așa că să-mi scrieți în comentarii dacă mai vreți. Oricum, tot o să fac, pentru că mi se pare interesant și chiar vreau. Da, n-a fost să fie, așa că voi nu uitați să dați like, subscribe și un comentariu, desigur. Și cam acesta a fost și videoclipul. Eu v-am pupat. Pa!